Mulțumim părintelui profesor pentru cuvântul de învățătură, pentru frumoasa prelegere pe care a susținut-o. Reținem că inițiatorul, catalizatorul, organizatorul rugului aprins a fost părintele Daniel Sandu Tudor, era fratele Alexandru, după care, da, monacul Agaton și Ieroschi monacul Daniel Sandu Tudor, da, pentru că mișcarea rugului aprins nu a însemnat doar mișcarea de la mănăstirea în timp. Este important să reținem acest lucru. Sigur că deschiderea către ceea ce a fost această mișcare duhovnicească s-a petrecut la Antim și era stareț atunci Vasile Vasilache, dar inițiatorul este, dincolo de orice echivoc, părintele Daniel Sandu Tudor. E foarte important faptul că părintele profesor ne-a amintit de acel decret 410, care a fost o lovitură atât de puternică pentru fenomenul monahal. De altfel, arestarea lotului rugului aprins din 1958 prevestea era nimic altceva decât o amenințare că Alexandru Drăghici, își, ministrul Alexandru Drăghici, își pregătea această lovitură de grație dată bisericii noastre, fenomenului monahal, pentru că a constatat că adevărata rezistență la ceea ce însemna acest regim totalitar ateu o reprezenta, de fapt, biserica și armata neagră. În continuare, ne va vorbi părintele decan, părintele profesor universitar, doctor Bogdan Moise, despre la fel, despre persecuțiile dictaturii comuniste, câteva impresii despre mișcarea duhovnicească, rugul aprins.